Și începem cu știrea momentului. Ei bine, a fost dat verdictul în procesul în care Simona Halep a fost acuzată de dopaj. Perioada de suspendare a tenismenei a fost redusă de la 4 ani la 9 luni, iar judecătorii au decis anularea probei de sânge din pașaportul biologic. Mergem chiar acum, doamnelor și domnilor, la colega noastră Ioana Ciobanu pentru mai multe informații. Ioana, bună seara! Așadar, vedem o reducere a suspendării semnificativă. Cum motivează judecătorii tribunalului de la Lausanne această decizie? Bună seara și bun găsit tuturor! Vorbim despre o decizie istorică în ceea ce privește procesul Simonei Halep. Așa cum spuneați și voi, suspendarea de 4 ani a fost redusă la 9 luni, ceea ce înseamnă că, practic, suspendarea a fost executată. Și asta pentru că Simona Halep a fost suspendată în octombrie 2022, ceea ce înseamnă că cele 9 luni au expirat în iulie anul trecut și, așadar, Simona Halep se poate întoarce pe teren cât de curând posibil. Vorbim despre două acuzații. Prima dintre acuzații este cea privitoare la suplimentele de colagen contaminate cu roxadustat. Ei bine, în ceea ce privește această acuzație, ea a fost redusă, iar cea de-a doua acuzație, cea a inadvertențelor din pașaportul biologic, a fost anulată complet. Este important de spus de asemenea și că Simona Halep a intentat un proces împotriva companiei care produce acele suplimente de colagen, un proces în care Simona Halep cere despăgubiri de 10 milioane de euro. Și vă readuc aminte faptul că acest proces a avut loc la Curtea de Arbitraj Sportiv de la Lausanne, acolo unde Simona Halep a fost reprezentată de o echipă de avocați, printre care și un avocat român, dar și un avocat american, care de altfel a reprezentat-o și pe Maria Sharapova în procesul său de dopaj. Ioana Ciobanu, îți mulțumim tare mult, iar acum în legătură directă cu noi este domnul Dinu Pescariu, fost tenismen. Bună seara, domnule Pescariu, vă mulțumim tare mult pentru prezența la News Hour CNN. Bună seara. Domnule Pescariu, aș vrea să citesc întâi din punctul de vedere pe care Simona ni l-a oferit, chiar după ce a aflat sentința și anume reducerea pedepsei. Mulțumesc României care nu a crezut în mine pentru că m-a motivat și mai ales celei care a crezut în mine pentru că m-a făcut să merg mai departe. Domnule